Cei de la Milwaukee au făcut un produs, zic eu, foarte tare și anume, printre altele, și o pereche de ochelari de protecție anti-aburirii, anti-zgârierii, mă rog, fel de. I-am folosit de câteva ori, de asta și fac un review acum. Într-adevăr, dacă oricare altă pereche de ochelari pe ce am purtat-o s-a foarte repede, ăsta vreau să spun că mi se pare extraordinar de mișto. Știu că sunt și la alte firme ochelari. Am văzut după aceea, ulterior după ce am cumpărat pe ăștia, am văzut că mai sunt și alte firme care fac ochelari dintre ăștia anti-aburire, dar eu personal am avut mai mare încredere în ăsta, mi s-au pornit testele făcute de ei mai concludente. Deci pur și simplu indivizii au probat cu un fer de călcat ce produce abur. Eu am să încerc să-i aburesc bine, fără să vedeți voi, ci prin încredere, dacă zic așa. Am suflat pe ei, ar fi trebuit să aibă abur, bineînțeles, dar uitați că nu au. Asta ca un mic test așa, dar eu vă spun, puteți avea încredere în acest tip de ochelari de la Milwaukee, dacă îl veți vedea vreodată. Are și ăsta scoate de aici, dar nu mai scot, nu mai stau eu să-l trag, că nu îmi place mie să forțez lucrurile la nesfârșit. Oricum le-am scos, dar eu le folosesc cu tot cu protecție. Asta mi se pare mult mai tare. Niște ochelari foarte șmecheri, foarte tari, fără de care n-aș mai putea lucra, cu flexul sau ce știu, undeva unde dau gaură și îmi sare șpan sau ceva. Deci găsesc că sunt extrem de utili, în primul și în primul rând că nu se aburesc. Ăsta e cel mai rău lucru, când încep să lucrezi, mai ales vara, știi, trec toate căldurile și încep a transpira ochelari, nu mai vezi absolut nimic. Ăsta nu mi-a transpirat și mi se par foarte tare ochelarii ăștia.